canalul de prăjituri cu camele și bucate gustoase. Aho, aho, urătură la sfârșit de an. Pandemie, pandemie, când te vei opri? Timpurile dinainte când vor reveni? Fără frică, fără mască, fără izolare, fără rupere firească, fără distanțare. Virus, altă vară spume, când ne lasă în pace, n-ai decât da groaza lume, altceva ce face. Vigilia ne Dumnezeu din cer vorbește prin diverse forme, iar de nu le potrivește cu ale noastre norme. Doar puțini însă iau seama la alte cuvinte, cei mulți n-au respect și teamă de acele sfinte. Dar pentru acel ce-și pune în Iisus credința, și cu rele și cu bune are biruința. Chiar de cad pe lângă dânsul ce răcuși de boală, chiar dacă lăneacă-l plânsul, chiar dacă e casa goală, Dumnezeu se arată și cea plânsă ea s-o șteargă poate. Și împruntând o pandemie gata să-l doboare, crește în el credința vie, gata ca să zboare. Căci credința biruiește nemiloasa casă, știind că în cer se pregătește minunata casă. Deci cât zilele terestre ne sunt prelungite, să împărțim cerească veste inimii mâhnite. După un an cum nu-și dorește nimeni încă unul, ne știe ce pregătește pentru noi stăpânul. Să vestim ca dovedind răbdare, fără panică ce în viață, gândurile în minte, motivați de-a lui povață, să pășim înainte. Domnul ne îngăduiește, chiar și pandemia, dar cu drag ne dăruiește și împărăția. Celui ce pierdut se vede, după raiul ce oftează, celui care în fiul crede, care se botează, sfântul har îl urmărește și cu grijă mare, Dumnezeu îi pregătește anul de îndurare. Anul viitor să fie fără prejudicii, fără boli sau pandemie și fără de vigi. An prosper de revenire și de vindecare, de speranță și iubire pentru fiecare. Să putem primi spre stele plin de bucurie, să uităm de cele rele și de pandemie. Amintirea tragediei să se risipească, sfântul gând al veșnicie să ne însoțească. Să venim și când de bine, Doamne, cu credință și în zilele senine, fără frică, fără mască, fără distanțare, voce inimii să crească mai mulțumitoare. Cu alt odor ce-n inim turmă, dragostea curată, să nu mai privim în urmă, ci spre tine, Tată. Peste valurile mării, vocea să ne chemem și să dăm pe vecii tării anul cu probleme. Anul nou să ne mulțească pacea, fericirea, Domnul să ne dăruiască veșnic mântuirea. La anul și la mulți ani! Aho! Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru vizionare. Vă doresc un an nou fericit, cu multe realizări, cu multă, multă sănătate. Și am găsit această poezie și am hotărât să vă urc cu aceste versuri scrise de Daniel Hozan. Și ne vedem anul viitor cu noi rețete, sănătoși cu toții. Vă doresc multă, multă sănătate și un an nou fericit tuturor. La revedere, vă pup dulce pe toți și vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Un an nou fericit la anul și la mulți ani. Vă pup dulce, la revedere!